Have you ever A treia provocare. Are you listening? Păi, normal. Damn. S-au bucurit foarte mult. Băi, frate, de jur, nu Yeah. Flibanul challenge. O știți foarte bine. Yeah. O știți foarte bine. Trebuie să rotim sticla. Și să pice în picioare așa. O să facem piciul că. Cine reușește? Câștigă, știi? Ok, până reușim amândoi. Ce vreți? Încercarea numărul 1. Încercarea numărul 1 și la tine. Ține mâinile. Încercarea numărul 3. Nu știu acum. Ia. Mă pupe, stomac. Nimic. O să punem un link în descriere cu provocările. Da. Voi acum. Hai. Ok, încercarea numărul 4. Știi ceva, nu mai ține cont din încercări. Hai bă, că nu te văd să cred că tăiem partea asta. Da. Uite. Zici că e o bombă. Vreau să încerc cu piciorul. 2 minute și 32 de secunde. Băi, de ce trebuie să Unde joc vezi? fotbal? Cu stick. Câte minute am făcut? 2 minute și 46 de secunde. Bă! Hai bă, că m-am pipesit. Stai, nu! Deci, practic, pica și dopul ca la alea de soluții de... Dar nu că m-a sus. Nu trebuie sus. Tac. Îți spun de acum 3 minute. Hai! Aruncă. Da, aproape, da. Mama mea, dar mă ia burta. Și pica, frate. Bă, dar m-am plictisit. Băi, pe asta e și ideea. Băi, omule. Bă, mă ia bură. Și mă ia rău. Ei, ai vrea? Fac. Poate să intru și eu. O să faci la urmă. După aia. Stai că se dislocia după. Dai seama. Băi! Câștigătorul face cu Ebar. Da. Băi, omule. Facem așa pe la tripătră. Da. Deja aveți 4 minute. Picam două, frate. Era mișto. De la câștigat nu mai făcea cu cam. Hai, mă. Ai vrea? Da. Asta e ceva. Ai văzut? Așa.
ne dăm. Edi. Iedi. Faci cu smith. Și cum nu-ți faci, Andrei? Ce faci? Ce mă tot treci, nu? Ah, stai că... O să... De-abia 5 minute! Voi vreți să stăm aici o oră? Asta e. Ce vrei? Cu cât e mai lung video, cu cât e mai lung. Da. Hai, bă, cu atât este mai mult să spun. Așa să încerc o dată. Sărna. Sără.